Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt numărul de telefon al Alinei Ieremia, așa că să-i dăm drumul. Primul număr de telefon, deci are două, deci sunați pe care să vedeți dacă la care vă răspunde sau pe WhatsApp. Primul număr de telefon 0733 933 519. Iar al doilea număr de telefon este 07 65 555 570. Numele sunt un pic ca să puteți și voi scrie ambele numere. Fraților, chiar v-aș ruga foarte mult să ajungem măcar la suma de 10 abonați, pentru că am publicat acest videoclip, numărul de telefon al Alinei, și chiar v-aș ruga să ajungem la suma de 10 abonați. Dacă ajungem la suma de 10 abonați, mai postez numărul de telefon al lui Dorian Popa, fraților. Deci dacă ajungem la 10 abonați, postez numărul de telefon al lui Dorian Popa. Fraților, cam atât a fost și cu acest videoclip. Cu voi a fost FIFA Mobile România. La revedere!